Ce șanse i-ați dat tipului din videoclip, inginer mecanic de profesie, care locuiește cu chirie, conduce o Dacia 1310 și are 3 copii? Ce șanse i-ați dat să construiască o afacere cu expunere internațională? Probabil zero. Individul acela sunt eu, împreună cu soția mea și 2 dintre cei 3 copii ai noștri. Și tocmai ați urmărit primul video din istoria Tralala, canalul YouTube care oferă conținut educativ copiilor, predominant muzical. Totul a început din dorința noastră, în calitate de părinți, de a le oferi celor mici un conținut audio-video de calitate. Și pentru că nu am reușit în acea perioadă să identificăm un astfel de conținut, soția mea a venit cu ideea de a face noi niște cântece, dar niște cântece însoțite de animație. La acea vreme nu existau în România. Asta se întâmpla prin septembrie 2012. Și niciunul dintre noi nu era muzician și nici grafician. Dar dorința de a crea ceva frumos celor mici a fost mai puternică decât teama de necunoscut. Cu multă energie, entuziasm și un buget aproape inexistent, ne-am apucat de treabă. Am început să studiem YouTube, platformă destul de nouă la acea vreme, în care toate materialele de training erau disponibile în limba engleză, pe care nu cunoșteam foarte bine și nici nu prea aveam în jurul nostru pe cine să întrebăm. Apoi am început să căutăm colaboratori. Pentru că resursele noastre financiare erau limitate, găsirea unor colaboratori muzicali s-a dovedit a fi o reală provocare. Au fost nume importante din industrie care ne-au refuzat pe motiv că nu generăm venituri care să merite implicarea lor. După o serie de nuuri, a ieșit și soarele pe strada noastră și ne-a dus 4 cântece de iarnă semnate de grupul Melorit. Pentru noi era foarte important să avem drepturi de utilizare asupra pieselor, de aceea am căutat și am insistat până când am găsit un răspuns afirmativ. Realizarea unor animații în urmă cu 6 ani s-a dovedit a fi și ea o piatră de încercare. Bugetul nostru limitat era practic în conflict cu dorința de a realiza lucruri de calitate. După o lungă serie de căutări, am găsit însă un colaborator dispus să realizeze un prim set de animație la un cost pe care ne-l puteam permite. Adevărul este că la contactul cu atâtea obstacole, tentația de a renunța a fost extrem de mare. Însă deja visam la ceva ce nu mai era un cadou de Crăciun pentru copiii noștri, ci urma să devină un cadou pentru toți copiii din România. Iar acest vis a dovedit a fi mai puternic. Pe 12 decembrie 2012 am lansat primele clipuri semnate Tralala. Moș Crăciun cu plec de dale, a sosit de prin amenzi. Toată ziua prin zăpadă vine lumea să o vadă, săniuța e ușoară, fuge parcă zboară. Coac, coac, diri-diram, coac, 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 diri-diram, coac, coac, diri-diram, coac, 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 diri-diram. La doar un an și jumătate de la acest eveniment, în mai 2014, am decis să ne extindem internațional. Crescuse deja considerabil numărul vizualizărilor, aveam un portofoliu de 30 de cântece în limba română și eram în continuare dornici și entuziaști să le oferim celor mici acces la un conținut cât mai plăcut. Mirajul internaționalizării a adus însă cu sine și alte provocări. Se cereau animații 3D cât mai spectaculoase, dar în același timp costisitoare. Avem nevoie să traducem conținutul în limbile engleză și spaniolă. Tot în acea perioadă am decis să lansăm peste hotare un brand nou, Lulu Kids. Având în vedere că în acest moment Lulu Kids a devenit cel mai mare canal din sud-estul Europei, putem spune că investițiile au dat roade și investiția a fost de bun augur. În același timp, platforma Tralala creștea și ea în popularitate.
pătrunzând în casele a tot mai multe familii. Îmi amintesc chiar de o întâmplare de care a avut parte soția mea, Cristina. Mergând în parc cu copiii și stând de vorbă cu o cunoștință, a fost surprins în mod plăcut de comentariul acesteia. Fată, toată ziua copiii mei vor tralala. E foarte fain. Cristina i-a spus că și nouă ne place, fără să-i dezvălui misterul. La sărbările de grădiniță ale copiilor, primeam lista de cântece pe care le aveau de învățat și constatam cu surprindere și bucurie că peste 80% dintre ele erau marca tralala. Bineînțeles că nici educatoarele nu cunoșteau acest mic secret, precum că noi eram în spatele proiectului. Dincolo de astfel de întâmplări, expunerea crescândă a venit la pachet cu responsabilitatea tot mai mare față de părinți și față de copii. Ne-am dorit cu toată puterea să generăm un conținut sănătos. Și vă spun acum, această contribuție la educație nu este un moft, nu este ceva în tendințe, nu este o strategie de PR. Este ceva ce ar trebui să ne preocupe la un moment dat pe fiecare dintre noi. Căci doar contribuind și dăruind din ceea ce noi avem și știm și putem face, doar astfel putem crea mâine un mediu înconjurător mai bun decât azi. Tocmai de aceea am lansat un nou format de conținut. Vom avea recomandări de joacă în aer liber. Vom încuraja joaca dintre părinți-copii. Vom îndruma consumul de fructe și legume. Chiar vom avea mesaje prin care vom descuraja utilizarea tabletelor și a telefonelor mobile în exces de către copii. Pentru toate astea, noi înșine suntem într-un proces de educație. Mai mult, am decis să apelăm la specialiști cu experiență în lucru cu copiii, astfel încât mesajele să fie cu atât mai potrivite și relevante pentru cei mici. Estimăm că vom lansa aceste clipuri la începutul anului următor. De la o audiență de 3 persoane la începutul proiectului Tralala, cei 3 copii ai noștri, am ajuns astăzi la o audiență globală de peste 100 de milioane de copii din întreaga lume. Ce înseamnă 100 de milioane? Imaginați-vă cum ar fi ca aproape toată populația Japoniei sau 5 țări cât România ar urmări simultan conținutul canalelor noastre. Johnny, Yes, Papa. eating sugar, No, Papa. ar nemeluoji. Ne, tėveli. Abre la boquita. Ha, ha, ha. Bebe, bebe, Da, da, da. mănânci zahăr? Nu, tata. А вот неправда, Нет, papa. Rini Tumek. Motorul nostru pe tot acest parcurs a fost acela de a crea ceva măreț, valoros, util pentru cât mai mulți părinți și copii. Succesul nu a fost pentru noi o țintă. El a venit ca o consecință a faptului de a realiza cât mai multe pentru copii. De aceea, dincolo de noțiuni tehnice, dincolo de strategii de business, dincolo de canale de promovare, eu vă încurajez să vă găsiți un proiect în care să vă implicați în activități care aduc un strop de bucurie și îmbunătățire în viața celorlalți și atunci o să apară cu siguranță și oportunitatea de business. Noi am pornit prin a crea cântece și povești pentru copii.
am pornit ca având principală resursă dorința și entuziasmul. Iar astăzi, copiii din întreaga lume sunt cei care ne oferă nouă energia de a duce lucrurile mai departe. Mommy duck said quack, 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 but only 3 little ducks came back. Twinkle, twinkle, little star. The mouse ran down, hickory dickory dock. Did you ever see a moose having some juice down by the bay? Down by the bay, where the watermelons grow. Johnny, Johnny, Yes, Papa. eating sugar, No, Papa. telling Acești copii pe care ați văzut acum și toți ceilalți la care ajungem prin cântece și povești, merită din partea noastră o promisiune, un angajament. Aceea că le vom oferi în continuare exact acel conținut pe care, în calitate de părinți, suntem dispuși să-l acceptăm și pentru copiii noștri. Pentru că, dincolo de profesiile noastre, dincolo de actualul statut de antreprenori, dincolo de visele mărețe pe care le-am conturat în jurul acestor proiecte, dincolo de toate astea, noi suntem și vom rămâne părinți. Vă mulțumesc!